hai să facem o călătorie în trecut. Datorită entuziasmului din ultimii 10 ani, e ușor să credem că IA este ceva nou, însă nu este deloc așa. Salutare și bine te-am găsit! Astăzi vorbim despre un subiect foarte fierbinte și răspundem la întrebarea care e faza cu inteligența artificială. Subiectul este neînțeles și cred că trebuie discutat, fiindcă adesea jurnaliștii care scriu mii de articole nu înțeleg despre ceea ce scriu, ei fiind specializați să fie jurnaliști, un domeniu cu precădere uman în care ești specialist în a da mai departe informația și ei nu sunt programatori sau ingineri ca să înțeleagă în profunzime domeniul. Această problemă cu jurnaliștii este însă un alt cu totul alt subiect și dacă vrei să vorbim despre el, spune-mi în comentarii mai jos. Până acum, noi am abordat aici pe canal subiecte mai filozofice, însă acum schimbăm puțin vibrația și discutăm despre ceva mai palpabil și o pasiune foarte mare a noastră, a mea, a ta și a tuturor oamenilor. Căutarea de a imita inteligența noastră, inteligența umană. Lucrarea mea de licență a fost despre un subiect înrudit cu subiectul acestui video, iar titlul este Explorarea parametrilor în rețelele neuronale artificiale. De acum încolo vom prescurta expresia inteligența artificială cu IA. E mai simplu. Deci, haideți să începem cu începutul. Partea 1. Construirea metaforei. Expresia inteligență artificială descrie un grup de algoritmi ce sunt capabili să se specializeze pentru îndeplinirea unei sarcini și la baza oricărui fel de IA se află rețelele neuronale artificiale, cele despre care am avut și eu lucrarea de licență și te rog, ține minte acest termen, este foarte important. Pentru a face mai ușor de înțeles, hai să-ți spun o poveste. Să facem cunoștință cu Andrei. Andrei este un băiat perseverent, care învață foarte repede făcând lucrurile practic. Atunci când învață, el face multe greșeli, însă fiind foarte inteligent, se ajustează foarte rapid, pentru ca, mai apoi, să mai încerce încă o dată și încă o dată și încă o dată până când reușește. Andrei nu se supără când greșește. Pentru Andrei, greșeala este cea mai mare bucurie. De ce? Pentru că el devine mai bun atunci când realizează că a greșit. Andrei este un copil foarte special și el învață făcând greșeli, la propriu. Andrei, deși are un potențial foarte mare, nu știe multe lucruri. El nu știe nici măcar diferența între câini și pisici. De aceea, decide într-o zi că vrea să știe și el care e câinele și care e pisica, fiindcă universul este complet diferit de al nostru. Imediat ce și-a pus dorința, au apărut în jurul lui 10.000 de câini și pisici. Wow, 10.000? Poți să te întrebi, de ce așa multe, nu? Păi, Andrei așa învață, făcând multe greșeli și ajustându-se, îți amintești? După ce au apărut aceste 10.000 de câini și pisici, Andrei începe să se uite pe rând, ba la un câine, ba la o pisică și spune: "Asta e câine!" Iar apoi universul spune: "Corect." Iar apoi iarăși: "Aceasta este o pisică!" Și universul spune: "Incorect." Tot așa, de 10.000 de ori. După aceste 10.000 de repetiții, Andrei este bucuros că a învățat diferența între câini și pisici. Acum el este cel mai bun din lume la a le recunoaște, nu? Însă vrea și confirmare. Exact ca la școală. Tu știi că ai învățat de 10, însă până nu iei 10, nu știi sigur. De aceea mai apar imediat încă 1000 de câini și pisici, pentru ca Andrei să se poată verifica. Iar după ce l-a identificat corect pe toate, știe sigur că este cel mai bun din lume. Exact așa cum se întâmplă cu Andrei, așa se întâmplă și cu o rețea neuronală artificială, care este baza IA. Indiferent dacă vorbim despre mașini autonome sau algoritmi de recomandare pe YouTube, așa învață tot ce înseamnă IA. Partea a doua. Povestea. Acum știm cât de cât cum funcționează IA-ul și hai să facem o călătorie în trecut. Datorită entuziasmului din ultimii 10 ani, e ușor să credem că IA este ceva nou, însă nu este deloc așa. Haideți să punem toată povestea în perspectivă. Primul calculator digital, așa, cam prima chestie care seamănă cu un laptop, cu mica diferență că era cam cât această cameră, a apărut în anii 40, iar conferința de la Dartmouth, din 1956, numai 13 ani mai târziu, a dat naștere unei noi ramuri intitulată IA. Deci, acest domeniu este atât de vechi că eu nici măcar nu eram născut, iar probabilitatea este că nici tu. Domeniul IA a avut apoi perioade și perioade. Inițial a fost întâmpinat cu mult entuziasm, ca acum, și mințile cercetătorilor fugeau repede la tot ce este posibil în acest domeniu. Mimarea creierului uman, descoperirea originii noastre pe pământ și, în final, crearea unei ființe asemenea nouă, adică un fel de îndumnezeire a noastră.
Mai apoi, vreo 20 de ani, până în anii 80, s-au răcit apele, din cauza capacităților fizice limitate ale calculatoarelor. De asemenea, tot în acea perioadă a început să se așeze o frică peste autorii de ficțiune. Atunci au apărut seria despre roboți a lui Isaac Asimov și 2001, o odisee spațială, a lui Arthur C. Clarke. După această perioadă, interesul a fost reaprins în anul 1982 de către John Hopfield de la Caltech, Institutul de Tehnologie California. Partea a treia. Michelangelo și Elon Musk. Ca oameni, noi am început să ne exprimăm natura creatoare încă de la inventarea primelor metode de comunicare. Să ne uităm numai la picturile rupestre și la cunoscutele opere artistice vechi de mii de ani. Acest fapt este indubitabil. Omul, adică noi, este o ființă care dorește să creeze și a făcut asta încă de la început. Această dorință de a crea stă la baza a tot ceea ce facem. Noi creăm o familie, creăm o societate, creăm reguli de a trăi, o constituție, creăm o carieră, creăm o afacere. Creăm. Acest vector al creației este prezent și acum, la fel ca întotdeauna. De aceea, răspunsul la întrebarea de ce vrem să imităm inteligența umană este simplu. Dorim să creăm. Credeți că Cicero și Socrate, care și-au dedicat viața pentru găsirea esenței creației, sau Michelangelo, care și-a pus întreaga ființă în capodoperele sale, însuflețindu-le, nu realizau că ale lor creații erau în continuare moarte? Cât de strivitoare să fie această realizare! Trăiește extazul creației, pentru ca mai apoi să fie aruncat în hăul disperării și al neputinței. Fiindcă, oricât ai încerca, orice ai face, te confrunți cu efemeritatea propriei tale potențe, simțind cum a ta strădanie și sudoare sunt întâmpinate de un univers rece și indiferent. De aceea eu consider că programarea și inteligența artificială sunt o punte de legătură între dorințele omului de a deveni creator, neputința sa și împlinirea acestei năzuințe. Indubitabil, unul dintre oamenii publici care promovează evoluția IA este Elon Musk, iar ceea ce se întâmplă la Tesla și în domeniul interfaței între creier și calculator, sau BMI, este extraordinar. Sunt foarte intrigat de noul supercalculator Dojo de la Tesla, care va accelera progresul în această direcție. La fel și robotul umanoid pe care l-au anunțat recent. În același timp, doresc să închei subliniind faptul că nimeni dintre oameni nu știe exact ce urmează, ce e corect și încotro ne îndreptăm. Cu toții ne ajustăm pe parcurs. De aceea consider că deși nu este incorect din punct de vedere etic și religios sau spiritual să vrem să creăm viață, este o linie foarte fină și putem foarte ușor să trecem măsura. Deci, acesta a fost subiectul de astăzi. Dacă ai învățat ceva nou, abonează-te pe canal. Iar pentru a continua aceste discuții filozofice despre natura umană sau mai tehnice despre exact cum să programezi o rețea neuronală artificială, mă găsești pe rețelele de socializare. Te salut și pe data viitoare!